Cum e să lucrezi în magazinele noastre Action? Te-ai mira să afli cât de dinamic e totul. Magazinele pline, produsele noi și o echipă extraordinară alături sunt cheia succesului nostru. Clienții se bazează pe noi pentru lucruri de calitate la cele mai mici prețuri. Și reușim totul împreună. Pentru asta, te transformi și îți descoperi talentul. Înveți în timp ce lucrezi și crești în rolul cel mai potrivit pentru tine. Nu contează dacă este primul tău loc de muncă sau dacă vrei să-ți dezvolți cariera. Noi te ajutăm ca să putem crește și reuși împreună. Iar în timp ce îți construiești viitorul, faci parte dintr-o companie de succes pe care te poți baza. Adică o echipă care se ajută, un loc în care îți place ce faci. Asta înseamnă să lucrezi la Action.